Suntem deja la 14-a ediție și dăm atenție foarte mare acestui eveniment, pentru că în fiecare an a fost apreciat și așteptat de către populația Pitești și nu numai. Am căutat să găsim soluții pentru toți cei care au solicitat spații de comercializare pe această tematică de toamnă, de toamnă piteșteană, cu produse agroalimentare în principiu, dar și cu flori, cu pom, fructiferi, cu produse de origine animalieră, de asemenea și cu produse de artizanat în zona Fetora. Cei care în comunitate cu legea peștere au prioritate și de care ne ținem seama. N-am respins pe nimeni, sunt în jur de 300 de participanți și am amenajat standul de ieri. Noi suntem pe eveniment începând de astăzi până duminică, dar ca în fiecare an, dacă timpul este bun și dacă participanții solicită prelungirea, vom prelungi manifestarea pe o trecere, pe o zile, cât este cazul. Piteștenii am observat, am văzut aseară, văd și acum că sunt interesați, este un lucru foarte bun și din acest motiv și timpul, mai ales că și timpul ne ajută, sper să fie un eveniment reușit și mai mult decât atât, aceste tipuri de evenimente sunt la ordinea zilei, dacă pot să mă exprim așa, în toată țara. Cu festival culinar, cu diverse expoziții de produse alimentare, diverse târguri și ne aliniem și noi acestui trend național care este și organizat la momentul potrivit, că în general, acum, în perioada aceasta, gospodinele, cetățenii se aprovizionează pentru perioada de iarnă. Cum s-ar traduce pentru bugetul local evenimentul ăsta? Mă refer aici la taxele pentru spații. Deci pentru 5 lei pe metru pătrat pe zi sunt taxele. Vom vedea cât rămân. Comunicăm pentru cei care ne solicită cât ne costă, dar intră ceva și în bugetul local. Ca de fiecare dată, nu punem jugul, ca să spun așa, presiune maximă, că nu sunt sume extraordinare, dar contează și aceste sume și care ajung în bugetul local, pentru că nu își pot amenaja standurile decât după ce au plătit zona pe care o duce. Și vă mulțumesc frumos că ați venit și vă rog să stați fiți alături de noi. Bună ziua tuturor și mulțumim pentru prezență. Ca în fiecare an organizăm toamna piteșteană și anul acesta suntem la 14-a ediție. Avem un număr de participanți important, în jur de 300 de participanți și așa cum se vede, timpul ne ajută foarte mult. Sperăm ca cetățenii să aprecieze acest eveniment și mai mult decât atât să fie de folos tuturor, pentru că în perioada aceasta gospodinele și cetățenii în general se aprovizionează pentru perioada de iarnă. Aș vrea să vă mai spun că organizarea acestui festival este în perioada 10-13, începând de astăzi până duminică, dar dacă comercianții, dacă cetățenii își doresc, dacă vor solicita, vom prelungi ca în fiecare an perioada aceasta de perioada evenimentului. Mulțumesc celor prezenți și mulțumesc că alături de mine, alături de noi, este doamna Prătulescu, vicepreședinte al Consiliului Județean, domnul subprefect Burghiu, pe care îi rog, dacă doresc, să ne spună câteva cuvinte. Sunt alături de noi colegi consilieri, domnul viceprimar și colegi din primărie, precum și alți reprezentanți ai instituțiilor publice din orașul nostru. Doamna Prătulescu, dacă vreau să ne spun ceva, mulțumesc foarte mult. Bună ziua, vă salut și eu din partea Consiliului Județean Arceș. Mulțumesc domnului primar pentru invitația și onoarea de a fi lângă dumnealui la cea de-a 14-a ediție a acestui festival. Cred că este un real succes și cred că se vede cu ochiul liber. Uitați câți oameni sunt în jurul nostru, uitați câți producători, avem deja 300, am înțeles. Și vremea ține cu noi, așa că ar trebui să ne facem cumpărăturile și să încurajăm astfel de participări. Vă mulțumesc și vă zi bună în continuare tuturor. Și vă mulțumesc foarte mult, domnul subprefect Budiu, vă rog.
Bună ziua, dragi prieteni! Așa cum știți, instituția prefectului este responsabilă cu codurile de vreme bună, deci vremea bună ni se datorează. Glumeam, desigur, felicit inițiativa organizatorilor. Este de bun augur, sunt convins că nu vor fi la ultima abatere între ghilimele de acest fel și datorită faptului că, așa cum spunea și doamna Brătulescu, expoziția se dovedește un real succes de la an la an. Să nu uităm că Argeșul a excelat și să sperăm că va excela în producția de legume și fructe. Iar acest moment este un eveniment propice pentru producătorii noștri de a-și expune și a-și comercializa produsele. Să dea Dumnezeu să tradiționalizăm acest eveniment și să aveți sănătate cu toții. Doamne ajută! Mulțumesc foarte mult, domnul prefect. Mulțumesc încă o dată celor prezenți. Mulțumesc presei prezentă de asemenea la deschiderea evenimentului. Și din această clipă declar deschisă, cum să zic, porțile, activitatea tuturor celor care participă, fie că sunt comercianți, fie că sunt cumpărători sau vizitatori de orice fel. Vă salut, succes tuturor, să fiți sănătoși!